Bună ziua! Astăzi vreau să vă prezint o rețetă de cornulețe foarte fragede și economice, o rețetă pe care eu am făcut-o în 4 culori, dar pe care o puteți face într-o singură culoare sau cel mult 2. Pentru această rețetă am folosit doar ingrediente de origine vegetală, ingrediente accesibile ca preț, care se găsesc în casa fiecăruia dintre noi. Această rețetă o puteți face nu numai în zilele obișnuite, ci și în zilele festive, de sărbătoare, deoarece cu siguranță oaspeții dumneavoastră nu-și vor da seama că aceste cornulețe nu conțin unt, lapte, ouă, smântână și alte ingrediente care se folosesc de obicei pentru prepararea acestor cornulețe ca să fie fragede, gustoase și aromate. Pentru această rețetă eu am folosit pentru aluat 550 de grame de făină albă de grâu, 150 de ml de borș, 250 de ml ulei de măsline extra virgin, un cup de drojdie proaspătă, o linguriță rasă de sare, o lingură pudră de stevia opțional, o lingură coajă rasă de portocală sau alte arome după gust, o lingură cacao, o linguriță pudră de turmeric și o linguriță pudră de spirulină opțional. Pentru umplutură am folosit 200 de grame miez de nucă măcinat, 100 de grame de stafide, un măr mare de 250 de grame, o lingură coajă rasă de portocală sau alte arome după gust. Făina, tip 650-550 de grame, am cernut-o într-un bol, am adăugat sarea, o linguriță pe care am pus-o mai pe margine, am făcut un gol în mijloc, am pus o lingură coajă rasă de portocală, dar puteți pune vanilie, coajă de lămâie sau orice altceva doriți. Am adăugat borșul, 150 de ml și drojdia proaspătă, pe care am amestecat-o cu mâna ca să nu rămână bucăți întregi și am adăugat și o lingură de pudră de stevia, care este opțională. Puteți pune un alt îndulcitor sau nu puteți pune deloc. Am adăugat și uleiul de măsline extra virgin, 250 de ml și am frământat acest aluat foarte bine. Ce am vrut să spun, borșul trebuie să fie la temperatura camerei sau dacă îl scoateți de la frigider, trebuie încălzit puțin. Am frământat acest aluat, l-am împărțit în 4 bucăți egale și am luat fiecare bucată. Într-o bucată am pus o lingură de cacao și am obținut un aluat cu gust de ciocolată. Într-o bucată din aceasta de aluat am pus o lingură de făină pe care am păstrat-o din momentul în care am frământat, o lingură de făină, ca aluatul să rămână alb. Într-o bucată de aluat am pus o linguriță de pudră de turmeric sau curcuma, cum se mai spune, pentru culoare, pentru ca să obțin o culoare galbenă. Și într-o bucată de aluat am pus o linguriță de spirulină ca să obțin un aluat verde. Toate acestea sunt opționale. Dacă nu doriți să faceți aluatul colorat, puneți la rețetă 600 de grame de făină și nu mai adăugați nici cacao, nici nimic altceva. Am lăsat aluatul deoparte cât timp facem umplutura. Am pus 200 de grame de miez de nucă într-un blender și le-am râșnit, le-am măcinat, apoi le-am pus într-un bol. Mărul l-am spălat foarte bine, l-am tăiat, l-am curățat de căsuța cu semințe și de codițe, l-am tăiat bucăți mai mari și l-am pus în blender împreună cu cele 100 de grame de stafide. Am blendat și am obținut o compoziție oarecum un fel de cremă, dar nu chiar foarte fină. Am adăugat și o lingură de coajă de portocală rasă, dar puteți adăuga coajă de lămâie sau alte arome, vanilie, ce vă place. Am preîncălzit cuptorul la 170 de grade Celsius și apoi m-am apucat să fac foile. Eu foile le întind aluatul întind între 2 foi de copt.
Am pus aluatul între cele două foi, am întins puțin cu mâna, iar apoi am întins foaia foarte subțire până la marginile hârtiei. Nu contează marginile dacă sunt uniforme sau dacă sunt rotunde, pentru că oricum vor intra în interiorul cornulețului. Am tăiat această foaie în 16 triunghiuri, oarecum egale. Am tăiat în 4 și apoi fiecare sfert din nou în 4. Am întins și am tăiat toate cele 4 foi, iar apoi am început să fac combinații de culori. Am pus o bucățică din aluat, din cel alb, pe cel maro deasupra, cu câțiva milimetri mai jos. Am întors, am pus umplutura și am rulat formând un cornuleț pe care apoi i-am dat o formă puțin de semilună și l-am pus în tava pregătită cu hârtie de copt. Am continuat așa, făcând combinații, verde cu alb, verde cu galben, galben cu verde. Am lăsat când verdele deasupra, când galben deasupra, când ciocolatiu deasupra, când alb. Și am obținut 32 de cornulețe pe care le-am pus în cuptorul preîncălzit la 170 de grade pentru aproximativ 25-30 de minute. Ale mele au stat la cuptor 30 de minute și sunt ușor rumene. Le-am transferat pe un platou, le-am lăsat să se răcească și le-am pudrat cu pudră de stevia, pentru că, așa cum v-am mai spus, eu nu folosesc zahăr alb, deoarece nu este sănătos. Aceste fursecuri se pot servi la o cană cu ceai, în zilele de sărbătoare și nu numai. Sunt foarte fragede, foarte delicioase și le recomand. Păstrați-le acoperite cu folie alimentară sau într-un bol. Eu vă doresc poftă bună, vă mulțumesc pentru vizionare și vă aștept la o nouă rețetă. Totodată vă urez un an nou plin de sănătate și multe binecuvântări.